Unioniștii promit un început de primăvară fierbinte. Pe 27 martie, zi în care se împlinesc 98 de ani de la unirea Basarabiei cu România, la Chișinău va fi organizat cel mai mare marș unionist din istorie. Tot atunci va fi lansat și Sfatul Țării 2, un for reprezentativ al unioniștilor la care vor participa peste 1700 de delegați din toate localitățile Republicii, dar și invitați speciali de peste Prut. Unioniștii își propun să marcheze cei 98 de ani de la unirea Basarabiei cu România într-un mod special. Duminică, la ora 10, la Palatul Național Nicolae Sulac va fi lansat Sfatul Țării 2, un for reprezentativ al tuturor unioniștilor din stânga Prutului. Acesta va fi constituit din 101 membri și va funcționa după modelul unui parlament obișnuit. Membrii forului își propun să promoveze ideea unirii, în special în afara Chișinăului. Trebuie să recunoaștem și o știm cu toții, de fapt, adevărata bătălie se duce în afara Chișinăului, pentru că acolo sunt oameni care, din păcate, sunt în mare parte victime ale propagandei rusești, victime ale propagandei românofobe. Sfatul Țării își propune să devină un organ al unirii, unul lucrativ. Și în acest context, noi am vrea foarte mult ca să se lucreze concret la niște planuri care ar apropia Republica Moldova de România, ca în anul 2018, să fim împreună. Atunci când vom fi împreună, vom fi într-o siguranță și va dispărea oricare pericol care astăzi vântul și ne conjoară. Tot pe 27 martie va fi organizat cel mai mare marș unionist care a avut loc vreodată în Republica Moldova, la care ar urma să participe aproximativ 50.000 de persoane. Avem câteva surprize de ordin vizual pentru cei care vor participa. Vom avea tricolor uriaș, nu din pânză, nu vă spun mai multe detalii, nu le-am spus nici în emisiunile anterioare în care am participat, dar avem efecte speciale, dacă doriți, și avem de transmis un mesaj foarte simplu, foarte clar, dar suficient de respectat. Tinerii Moldovei doresc un trai mai bun pentru toți cetățenii Republicii Moldova. Un trai mai bun poate fi atins prin unirea cu România. Pe 27 martie 1918, Sfatul Țării de la Chișinău a votat unirea Basarabiei cu Regatul României. Reîntregirea a durat însă doar 22 de ani, până la 28 iunie 1940, atunci când teritoriul dintre Prut și Nistru a fost reocupat de Armata Roșie, având la bază înțelegerile tacite între Hitler și Stalin de împărțire zonelor de influență.